pot să-l rog pe Părintele Cojan să ni se alăture în calitate de co-organizator al acestui... În calitate de co-organizator, pentru că dacă dânsul nu venea împreună cu autorul acestor minunății să propună expoziția, și mai ales dacă nu avea răbdarea să înghită toate felurile mele de a mă manifesta în ziua aia și în alte zile în care cred că a plecat cu convingerea că nu trebuia să vină, dar e bine că a insistat. Convingerea a fost că am venit unde trebuie. E bine că a insistat pentru că a fost absolut copleșitor ce am văzut ieri când tot așa, Val Vârtej a trebuit să trec pe aici și am descoperit cu adevărat ce mare sculptor este invitatul nostru. Nu că n-ar fi trebuit să știu, nu că nu știu câteva lucrări, pentru că cu stupefacție am constatat că Biserica din Câmpina, din Slobozia Câmpinei, cartierul de unde este originar soțul meu, are un iconostas sculptat de domnia sa. Și cumva în felul acesta am descoperit că suntem prieteni de familie. Deci, cumva, este un personaj extrem de important în biografia mea personală, pentru că socrul meu a vorbit adeseori despre pictor, despre sculptor și despre grupul de meșteri care au pregătit cărămida de acolo, după tot felul de indicații, reguli și nebunii care trăiau cu impresia și nu numai, pentru că asta a fost realitatea, acea biserică s-a făcut după toate regulile unei construcții pe care astăzi o numim monument istoric, pentru că are o vechime de câteva suturi ani. În începutul acestui eveniment, îl rog pe domnul director Gabriel Stoiu să vă spună cuvântul său de bun venit. Preacucernici părinți, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, stimați invitați, bine ați venit la Muzeicon, o secție a Muzeului Național din Albărea. La fel, Ana a gândit o expoziție foarte potrivită pentru acest spațiu, cărămida goală cu ostirile necesare, pentru că ceea ce veți vedea în minutele următoare, veți vedea o împletire între artă și frumos, între, să zicem așa, medici ai monumentelor și priceperea unor oameni de a reda viața unui pacient, să spun eu, bolnav din punct de vedere fizic. Psihic nu. Are cum să fie pacient și are cum să fie bolnav. Dar aici mă refer la un monument istoric. Despre mai multe cuvinte despre această expoziție am să-i las pe cei care au organizat și maestrul, sigur, să le spună mult mai multe cuvinte. Eu sunt doar gazda. Mulțumim tare mult. Părinte, tot în calitate de gazdă, vă rog frumos să ne transmiteți și dumneavoastră gândul de gândire. Eu acum, ziceți că sunt gazdă, eu sunt cel care l-am provocat și cred că toți preoții care am colaborat cu domnul Remus Dragomir am fost niște provocatori. Știți cum, și când mergi la magazin, știi ce vrei, dar când te întreabă concret, nu știi nimic. Adică vrei să fie frumos, vrei să fie bine, dar cam atâta. Noi preoții cu aceste căutări mergem la artiști. Și așa l-am întâlnit pe domnul Remus și de atunci îl tot interoghez. De câte ori am nevoie, îl sun, maestre, am de făcut asta, ce ziceți, ce părere aveți? Și cred că domnul Remus e la vârsta în care, încărcat de multe cunoștințe, are ce spune, în primul rând, prin lucrările pe care o parte le vedeți aici, și cele mai multe, adică în imagini, pentru că ele sunt în biserici și nu pot fi luate să fie aduse într-o expoziție, dar e foarte important că a reușit dânsul în această formă, însă e o enciclopedie din punct de vedere al artistului, al sculptorului în lemn, mai ales la vârsta aceasta de 83 de ani. Mulțumim frumos, Părinte! Mai înainte de a-i da cuvântul Elenei Cupui, ea s-a ocupat direct de organizarea expoziției. Ea este fericită posesoare a dialogului direct și a unui univers pe care până acum probabil nici măcar nu l-a bănuit.
și care va fi cea care va îndruma mai departe desfășurarea evenimentului nostru, vreau să spun un singur lucru. În calitate de istoricul de arte care aș fi vrut să fiu și n-am ajuns. Și nu mai am timp, deși chiar dacă voi trăi până la 83 de ani și voi mai fi, dar nu-i sigur cu mintea întreagă, tot nu cred și sunt sigură de asta că mai am timp să înțeleg și să învăț tot ceea ce ar trebui să știu ca istoric de artă despre colosala bogăție de frumuseți pe care trecutul ni l-a lăsat. Între acestea, sculptura n-a prea fost foarte bine nici studiată, nici reprezentată. Din punctul meu de vedere, și cel puțin la nivelul Transilvaniei, pentru că pe acesta îl cunosc cât de cât mai bine, avem un singur mare sculptor. Un sculptor însă absolut colosal. Este autorul iconostasului Catedralei Greco-Catolice din Blaj. Multă vreme identificat cu un absolut inexistent în ultima instanță, probabil altfel decât căruțaș, Aldea din Târgu Mureș. De vreo 10 ani s-a străduit, aproape din răsputeri și cu aproape zero rezultate, un grup de cercetători acum comun din Ungaria și din România să-l identifice, au găsit în 2 rânduri contractul, numele, semnătura, inclusiv sigiliul, semn că probabil a fost chiar un mic nobil sau ceva de om destul de înstărit al acestui personaj și numele lui, din păcate, în continuare rămâne unul necunoscut și chiar refuzat în comunitate. El își zice Constantinos, sculptor Constantinopolitanos, și se recomandă drept grec. La 1750, 48-50, când a realizat iconostasul de la Blaj, are o corespondență cu episcopul, cu împăratul, mă rog, nu chiar direct, dar oricum, la un moment dat, inclusiv împăratul a trebuit să intervine și să spună: terminați odată, încheiați contractul, pentru că acest om nu mai poate să aștepte, el vrea să se întoarcă la lucru în țara românească. Și marea provocare pentru istoricii de artă ar fi în țara românească acel om ce a făcut. Pentru că din ceea ce știm, din nou, foarte puțin în legătură cu sculptura monumentelor noastre, în țara românească până acum nu a fost indicat nicăieri. Ei bine, ieri m-am uitat din greșeală și în fugă. Nu mă pic, te rog să te dai, Gabi, pe această fotografie, unde vedeți datarea 1723. Nu cred că are legătură cu el, sunt 30 de ani. O fi avut și dânsul 80 și ceva de ani când a venit în Transilvania, Dumnezeu știe. Chit că această sculptură este fantastic de asemănătoare. Și cum această sculptură pe care o vedem noi acum și care este completare la cea de acolo unde sculptorul Remus Dragomir este de fapt restauratorul Remus Dragomir, este aproape identică. Îmi permit să spun asta și asta de fapt vreau de fapt să ajung, că după acest Constantinos, sculptor Constantinopolitanos, Remus Dragomir este cel mai mare sculptor de iconostas pe care l-a cunoscut, l-a avut pământul românesc. Felicitări, maestre! Este din puținul și în același timp din puțina mea cunoaștere și în același timp din toată dragostea pe care am putut să o adun lucrând cu obiectele vechi, convingerea mea totală. Sunteți un monument de creație, de spiritualitate, de frumusețe sufletească și un artist desăvârșit. Felicitări, Elena, că ai avut șansa să lucrezi cu un asemenea om. Hai cu bun. Mulțumesc, vă mulțumesc tuturor celor care ați venit să-l cunoaștem împreună pe sculptorul Remus Ioan Dragomir. Dânsul este născut în aproape de Alba Iulia, este original din Deva, Hunedoara, și este un artist desăvârșit al lemnului, cunoscut pentru creațiile domniei sale, prezente în multe dintre bisericile și mănăstirile din țară și din străinătate. Prin bunăvoința și doar prin bunăvoința Părintelui Ioan Cojan, starețul mănăstirii Sfântul Ioan Botezătorul, căruia îi mulțumim încă o dată, vom ajunge astăzi să parcurgem împreună un drum lung al împlinirii unui destin artistic
călăuzit de focul lăuntric al creației, de mult talent și lumină. Pentru că arta religioasă trebuie să aibă exact lumina care să atingă sufletul credincioșilor și care să impresioneze de la prima vedere. Lumina este, de fapt, tema întregii sale opere, pentru că îl citez, căci doar atunci când lumina pune în valoare forma, se poate înțelege ce e sculptura. Lemnul este sfânt, ne mai spune artistul, și după mult timp mi-am pus problema că pot să fac ca lemnul să frigă, să dea căldură, să aibă sentiment și mai ales spiritualitate, dar foarte greu am ajuns aici. Am încheiat citatul. Călătoria artistică a sculptorului Remus Dragomir a început în orașul natal Deva, de la uimitoarele jucării de lemn. Erau replici ale jucăriilor văzute în magazinul din cartierul în care a copilărit, admirate, dar fără posibilitatea de a fi cumpărate, din moment ce această dorință de a le dobândi a declanșat dezvăluirea uimitorului său talent nativ. Și ajungem până astăzi, în data de 6 octombrie 2023, când suntem privilegiați să le avem în mijlocul nostru și să îi admirăm la dimensiuni adaptate simezelor, lucrările sale în fapt monumentale. Sunt lucrări de artă religioasă, de artă decorativă încărcate de simboluri religioase, care cel mai probabil, fără să știm, ne-au ascultat rugile multora dintre noi, din înălțimea bisericilor, sub forma lor de catapetezme și iconostase, compuse din, citez, bucăți de lemn trecute prin suflet și rugăciune. Am încheiat citatul. Pasiunea și munca titanică susținută, cum singur ne mărturisește, au făcut ca după 10 de ani de efort și dăruire, multe biserici să fi beneficiat de zestre sculpturale de cea mai înaltă calitate posibilă, executată cu mare responsabilitate de Remus Dragomir, având în conștiință valoroasa moștenire brâncovenească a înaintașilor, formându-și un stil de sculptură post-brâncovenesc, cu toate elementele pătrunse adânc în spiritualitate și sens religios. Alte lucrări proaspete își așteaptă în atelier prezentarea în fața credincioșilor, așa cum sunt lucrările pregătite pentru Bran la Capela Reginei Maria. Aș vrea să mai subliniez un lucru. În mod deosebit, aș vrea să menționez faptul că munca artistică s-a împletit multă vreme cu efortul sincer și preocuparea constantă de a înființa o școală permanentă în România care să ofere absolvenților o diplomă de sculptor în lemn. A reușit să întemeieze 3 școli de acest fel la Mănăstirea Bistrița, Voluntari și București și a primit în instruire copii cu dizabilități cu care a avut rezultate absolut remarcabile. În continuare, diploma de sculptor poate fi obținută doar la absolvirea Universității de Arte, dar prin strădanile profesorului de astădată, Remus Dragomir, au rezultat câteva generații de sculptori activi astăzi. Așadar, puteți vedea astăzi în expoziție iconostasele de la Râmeț, de la Mănăstirea Sfântul Ioan Botezătorul din Alba Iulia și cea mai recentă și complexă aici în spatele nostru este restaurarea de la Drugănești Giurgiu. De asemenea, în vitrină și pe simeze veți vedea alte piese inspirate din lucrări vechi și valoroase pe care le-a studiat pe îndelete. Prezența domniei sale însă se remarcă în străinătate la Catedrala Română de la Viena și noua catedrală din Barcelona. Dânsul are lucrări în Liban, în Israel, precum și în țară prin capodoperele de la Lainici, Căluiu, Bârsana, Vatra Dornei și în toată zona București. Însă, întreaga cronologie a operei o să o găsiți în materialele pe care dânsul le-a pregătit pentru vizitatori. Invitatul special de astăzi, al nostru și al maestrului, este Părintele Jean Nicolae, căruia îi mulțumim și căruia îi dau cuvântul. Tu vrei să mai spun ceva după ce a spus totul? Dumneavoastră puteți mai... Le-a de tutului tot. O vorbă. E adevărat că credința împodobește icoanele biserici, cum spune Eminescu, dar sigur, orice biserică este înfrumusețată cu mână de meșter.
Și în perioada brâncovenească, bine că era ușor să ctitorești pentru că acești meșteri erau legați între ei. Șefii de breazdă comunicau între ei. Remus Dragomir face parte, pe care l-am agem astăzi prin această expoziție, face parte din breazda tâmplarilor, acelor care făceau tâmpla bisericii. Și sigur că Ana are dreptate că nu prea s-a scris despre asta, nu prea s-a studiat. Există studii, dar nu avem o sinteză încă legată de sculptura în lemn Robian. Și dacă ne uităm bine, ne ajută domnul Remus Dragomir să vedem secvențial cum anumite elemente ornamentale care decorează stâlpii templelor, care formează acest cadru care susține partea iconografică, nu este întâmplătoare, are o tradiție. Și nu e foarte greu de spus de unde vine tradiția. Dacă coborâți la Oltului și vă opriți la Cozia și mergeți să vă închinați în biserică, așa, repede, cum trecem toți acolo, și vă uitați către iconostas, o să vedeți ceva despre care a scris minunat Mitropolitul Bartolomeu Neam. Este vorba despre cea mai subtilă formă de tipologie iconostasului numită arbole sau vița lui Desei. O să vedeți că toată tâmpla, acolo este din piatră, după un model caucasian. O să vedeți că la marginea de sus a templei este schițat, este figurat părintele regelui David, Isei, din coapsa căruia răsare o viță care formează medalioanele și registrele iconostasului și, practic, arată că iconostasul este neamul lui Dumnezeu, este arbole lui Isei. Iar noi, cei care participăm la liturghia bisericii, apropiindu-ne de ușile împărătești, mai ales când este preotul cu botilul să ne cuminecăm, prin această altuire sfântă, noi suntem parte a arborului lui Isei. Aceasta este tipologia care a fost cumva prezentată în câteva rânduri de către Mitropolitul Bartolomeu Neam, la Ez, la Cozia, cum am spus, și la Colocociov, în Oltenia. Dar este în multe alte părți, uneori schițată și o regăsiți până în ușile împărătești ale bisericilor maramureșene, unde de cele mai multe ori este tot vița lui Isei. În același timp, Mântuitorul însuși, atunci când vorbește despre venirea cu puterea împărăției sale, ne vorbește despre liturghie, pentru că liturghia bisericii, în cultul bisericii, prin puterea Duhului Sfânt, împărăția este participă la ea sub această formă tainică euharistică. Și, practic, în general, iconostasele, care sigur s-au dezvoltat cu aceste multiple registre, până unde credem noi, în perioada mărgovenească, care pare că este clasică, nu este clasică, iconostasul s-a dezvoltat după triumful ortodoxiei în secolul al IX-lea, după 2 veacuri de dispute legate de aceste icoanelor, iconostasul s-a dezvoltat ca o fulgurație iconică a acestei împărății care vine cu putere în liturghia bisericii. Și, așa cum am spus, atunci când citim de pildă genealogiile Mântuitorului de la Luca și Matei, despre care și predicăm în duminicile pregătitoare pentru sărbătoarea Crăciunului, totdeauna biserica a dezvoltat și în parte este o creație ecumenică a bisericii aceasta, și latină, abatele celebrul abate Sujet de la Saint-Denis, de la Paris, și alții au dezvoltat această temă a arborului Isei și practic întruchipează înaintarea neamului omenesc până la Fecioara Maria, care este, așa cum au sculptează de multe ori maestrul Remus Dragomir, floarea acestui arbore, din care răsare rodul vieții. Toată această dezvoltare organică a ornamentelor care ar trebui prezentate în amănunt, nu este altceva decât o tradiție moștenită de biserică, pe care vedeți cu talent și creator și restaurator, Remus Dragomir o fructifică în prezent. Și între 1377, iconostasul pe care, ușile împărătești, pe care le-a gândit Părintul Mănăstirea Rămeții, iconostasul Mănăstirii Rămeții, și până la biserica aceasta din Lugănești, de curând restaurată, așa cum se vede în fotografia din spate. Această tradiție a fost dată mai departe din meșter în meșter. Și toate ornamentele acestea țin de această dezvoltare organică care apare în miniaturile manuscriselor medievale dedicate vieții lui Isei.
Despre ușile împărtășești a vorbit minunat cele din Maramureș la un simpozion în prima ei, acești cercetători din Suedia, cum îl cheamă, Ana? Alexandru Baboș, studiindu-le în amănunt, biserică de biserică și concluzionând că există o tradiție în acest sens. În același timp, Remus Ir nu ne oferă numai secvențe din această artă plastică, liturgică a lemnului, și ne arată că avem o tradiție. Acești stâlpi sculptați, aceste icoane în lemn, dacă mergeți în Oltenia și vizitați mai ales Gorjul, o să vedeți că există o tradiție a icoanei de vatră. Atunci când, sigur, n-a avut rotirea pe care a avut arta icoanei pe sticlă, pe glajă, în arteal, dar totuși e contemporană cu dezvoltarea aceasta și o să vedeți capodopere ale icoanelor scrijinite în lemn, care s-au dezvoltat de la cruci și de la pecetare, care erau puse lângă vatră. Toate casele aveau vatră. Și în Oltenia se punea cruce pe casă, dar și aceste cruci, peceți și apoi icoane pe vatră, ca să nu intre dracu pe horn în casă, ca să apere casa. Și sigur că ele sunt icoane în basorelief, dar ca tradiție a meșteșugului românesc, ele au legătură cu icoana pe vatră. În același timp, dacă priviți această artă a celui care sculptează tâmplele în biserică, este legată de cruceri, de vechi cruceri. Și aici, din păcate, nici aici nu avem o sinteză, avem totuși studii mai multe, parese, există breze de cruceri, există târguri până în acest moment, târgul care se face în preajma sărbătorii Înălțării Sfintei Cruci la Muzeul Țăranului, arată că avem o tradiție. Și dacă priviți aceste cruci sculptate sau icoane în care răstiglirea împarte planul icoanei în 4 catrane, mai ales în celălalt spațiu de expunere, o să vedeți că sunt reprezentați, seamănă aceste icoane cu celebrele mese ale Raiului, din icoana pe sticlă atelenească. Din motivele au circulat, există, dacă vă uitați cu atenție, și în crucele care sunt în aceste vitrine, există cruci care nu sunt numai reprezentarea răstignirii, ci reprezintă ecleziofanii, sunt reprezentarea de taine bisericii. Pentru că deasupra răstignirii vedeți cina cea de taină, cina mistică a bisericii, care zidește și înnoiește în permanență biserica. Iată că este un meșteșug liturgic care se transmite în generație în generație. Spuneam că nu știm foarte multe, dar iată că există oameni în sinteză și care ne provoacă să realizăm cumva noi, cei de astăzi, sinteza. A scris la Ionescu despre meșterii crucieri din țara românească, din partea Vâlcei, lucruri minunate. Dar, din păcate, n-am adunat, am expus aici crucile Lazului, pictate și așa mai departe, dar nu avem o tradiție, nu avem o sinteză la nivelul întregului pămânesc dedicată acestui meșteșug. De aceea, maestru Remus Dragomir, pe care îl omagiem astăzi, și care mulțumesc pentru invitație. Eu mă temeam că n-am voce, dar mi-a venit vocea. Când primești premii și ești pus în față, primești vocea. Și când te invită pe Cojan, care e mai înalt, n-am cum să refuzi. Vedeți, Dumnezeu are și umor, pe partea albă este Jean, pe partea este Cojan. Și de-aia am spus care să zic Cojan. Da. Și nu puteam să refuz, chiar dacă mă pregătesc la Nicula pentru sărbătoarea de mine cu Niculei, unde o să duc în inima mea această mireasmă a artei lemnului, iată, susține icoanele în biserici. Vă mulțumesc! Mulțumim, Părinte, cu mare drag și cu mare nerăbdare. Domnule Remus Dragomir, vă invităm să adresați mesajul dumneavoastră. Da, o să spun și eu câteva cuvinte. După experiența de 10 de ani, după ce am vizitat multe monumente și în străinătate, de 3 ori la Ierusalim, la Hozeva, am văzut și am pus mâna chiar pe moaștele Sfântului de la Hozeva, cu câțiva relați din România, dar vreau să aduc un omagiu la cei care au făcut ceva pentru biserică, au salvat monumente cu situații destul de complicate ca să poată să le aducă la viață. 3 oameni
pe care îi omagiez sunt niște corifei al bisericii. Trebuie să ne aducem aminte, să nu uităm că de 30 de ani aproape sunt necunoscuți. Generațiile de acum nici nu știu de ei. Printre care este Vasile Drăguț. A fost directorul monumentelor în România, Direcția Patrimoniului Monumentelor Românești, timp de 30 de ani. L-am cunoscut personal, cu smerenie m-a prevenit și m-a rugat că are în restaurare foarte multe monumente. Tot ce este în țara Hațegului, inclusiv Mănăstirea Râmeți. El a descoperit-o în Munții Apuseni. Tot ce este în țara Hațegului, monumentele care sunt acolo de la Strei, sunt în Maria Orlei, Densușu, în Dobrogea, monumentele romane făcute, Adam Clisi, toate el le-a salvat și le-a pus în valoare și avem toată recunoștința pentru tot ce a făcut pentru noi. El a fost omul care, după ce am terminat facultatea, era o promoție de 6 ani, una de cei care au început să învețe să facă frescă, să facă restaurare, cei 6 colegi de mei, care unii din ei sunt mai mici decât mine cu 8 ani de zile, aproape toți, s-au apucat și au făcut o generație de restauratori excepțional de buni. Toți au făcut restaurare. Aici a mai fost și o expoziție a lui Mohanu, coleg de promoție cu mine. Deci, în final, mi-a spus că are sub jurisdicția lui tot felul de meseriași, sobari, fierari, olari, toate meseriile. Și a zis, omule, numai sculptor n-am în lemn, zice, pietrare am. Pietrare este și lângă Horezo, chiar o comună în care au lucrat pietrare acolo pentru mănăstirile lui Brâncoveanu. Și am spus, pot să vin să lucrez eu. Și a zis, de mâine vii amici la mine la direcție, la monumente și ești angajat. Și am spus, bun, îmi iau transferul și vin la dumneavoastră. A doua zi când m-am prezentat, s-a uitat la mine și a zis, te-am pierdut. Rămas așa, lui, cum adică m-ați pierdut? Vreau să fac sculptură și să arăt și la alții să fac ceva. Și ce, ai venit cu studii superioare, cine te-a pus să faci facultate, domnule? Că n-am nevoie de studii superioare, dumneata ești un as al sculpturii în lemn și poți să tragi după tine generații întregi. Și m-am uitat așa, zice, domnule, sunt convins că ești în stare și ești suficient de inteligent să faci o școală. În România n-au existat școli de sculptură în lemn. Totul se face cioplit, se face după pasiunea fiecăruia, își ia lemnul și îl cioplește și face în măsura în care are talent și face ceva. Și m-am uitat la el, cum adică să fac o școală? Cine mă gestionează pe mine ca să fac o școală pentru așa ceva? Ce elevi să găsesc așa ceva? Și a zis, ești suficient de inteligent. Eu nu te pot plăti pe dumneata, că ai venit cu salarii foarte mari. Salariul care pot eu să ți-l dau este de sculptor de mobilă. Zice, 700 de lei. Atâta era. Și dumneata vine undeva unde ai muncit și ai făcut, ai salariu mare, nu te pot angaja. Și în felul acesta ne-a propus să fac o școală. Am luat, m-am uitat la el, zic, cum să fac eu o școală? Cine îmi dă mie? Ministerul Învățământului o școală să o fac? Culmea, vedeți, de sus, Duhul Sfânt. Am plecat și cel mai frumos loc din țară este zona Horezu, cu toate schiturile, toată zona Brâncoveanului. Am ajuns acolo și acolo erau chiar în incinta mănăstirii, transformată în școală, copii cu deficiențe. Am ajuns acolo și directorii care m-au văzut într-o grădină făcând niște statui din lemn și veneau seara să se uite prin gard așa, ce face nebunul ăla acolo și ce lucrează stâlpi din lemn, așa ceva. Și după aceea
A venit la mine și a zis, vrem să fii tu în școală, să vii aici. Da, dar pun niște condiții. Să se facă o clasă de sculptori în lemn, că avem nevoie. Și am spus cine a propus toată treaba asta. Și cu adevărat, Ministerul Muncii, nu mai era învățământ, toate condițiile le-a creat. A adus unelte, 13 copii, care până atunci nu știau nici să deseneze. I-am luat și într-un an de zile am spus, eu am venit aici, lucrez în grădină, dar vreau să uite la mine și să mă copiez. Singura meserie se copiază cu ochii, altfel nu poți să înveți. Să știi cum faci orice ornament, poziția de lucru și așa ceva. Toate treburile astea, directorul mi-a zis, ești omul meu, fă ce vrei, dar scoatem sculptori. Și într-un an de zile, într-adevăr, copii care nu știau nici să deseneze, alături de mine, zi și noapte, locuiam acolo, într-o chilie. Și am scos primul an și primii sculptori. După 3 ani de zile am obținut să fie meseria de sculptori în lemn, în nomenclatorul de meserii, ca să poată să fie angajat cel care lucrează. Am mai trecut la altă școală, de asemenea, un director din ăsta, care a zis, de la școală m-a văzut și a zis, fac o școală din temelii, cu fonduri din Japonia, am nevoie de dumneata acolo, îți fac buletin de București, îți dau casă, îți dau cu tare. N-am nevoie, domne, am și mașină, dacă vrei să știi. S-a uitat la mine, păi, îți fac buletin, sunt din București, domne. Păi, și stai aici în școala asta fără bani? Zic că de plăcere stau, nu-mi trebuie salariu. Eram maestru tâmplar acolo. Și după aceea a venit înapoi în atelier cu o comisie de la Ministerul Muncii și a zis, din toamnă vii aici la mine în voluntar, lângă București. Și într-adevăr, din temelii a făcut o școală în care copiii au învățat sculptură în lemn. Și după 4 ani de zile au fost unii din cei mai buni sculptori în lemn. De acolo am ajuns lângă casa mea, era strada la 10 metri, tot așa o școală cu copii cu deficiențe de auz. Cei mai buni meseriași în domeniul ăsta erau asistenții de stomatologie, desenatori tehnici, ei nu auzeau. Și atunci i-am luat și am făcut sculptori din ei. În 4 ani de zile m-au depășit pe mine, să știți. Ambițioși, nu interesa nimic altceva decât să învețe meserii. Și au învățat lângă mine. Astăzi sunt plecați toți în străinătate, au firme de restaurare, de sculptură și trag după ei pe alții pe care îi învață. Deci meseria asta nu se va pierde niciodată. Este într-adevăr grea, trebuie concepție și muncă foarte mult. Fiecare așche din aia este efort și muncă. Deci, ca să continui în continuare, mai am pe cineva care trebuie să consider printre cei 3 corifei. Este acel inginer Iodăchescu, care a transat și a salvat zeci de biserici, inclusiv Biserica Monument Istoric de la Râmeț. A ridicat-o din pământ și a mai ridicat-o 2 metri și a salvat toată mănăstirea. Mănăstirea veche a produs biserica, monument, biserica nouă, astăzi, care este o perlă a munților Apizan. Sunt maicile de aici care vă știu de 30 și ceva de ani. Am dus acolo și am lucrat în mănăstirea Râmeț, în felul acesta. Mai am încă un om care a făcut foarte mult pentru cultura românească și se numea I.D. Ștefănescu, din familia Barbu Ștefănescu, scriitorul, în familie cu Grigorescu, perioada aceea, 1900 și ceva. A fost cel mai mare om care a colindat toată lumea prin faptul că a fost cel mai mare bizantolog. A avut acces pe toate vapoarele din lume să meargă să studieze artă bizantină. A scris o serie întreagă de cărți. La 90 de ani venea în România
special în fiecare an și 2 săptămâni făcea niște cursuri de artă religioasă. Nici se găsea o cameră sau așa ceva și pe niște holuri ținea niște prelegeri, numai de la Iorga încoace n-a mai fost altul. Deci minune ce frumos ținea niște prelegeri de artă românească și bizantină. Și în felul acesta, la 90 de ani, venea și ținea prelegeri. Câțiva artiști care veneau, dar toți actorii, tot crema intelectualilor erau pe holurile alea, nu era loc și pe ganguri stăteau și ascultau prelegerile lui. Îi aduc un omagiu deosebit și lui, de asemenea. Deci cei 3 au făcut pentru cultura noastră foarte mult, deși sunt niște anonimi la ora actuală, din păcate. Iar cu părintele care e de față aici, într-adevăr, este o comoară ce se face acolo. Poate aproape nimeni nu știe din Alba Iulia că acolo se face o biserică, o mănăstire cum nu s-a mai văzut în lume. Cu piatră peste piatră, un efort excepțional și cu niște rezultate care nici nu le poate gândi nimeni din dumneavoastră. Deci, ce face la dânsul acolo, nu numai că este slujbă și realitate în expresia lui și tot ce adună în jurul lui, foarte multă lume merge acolo la un subsol, dar deasupra crește o catedrală cum în Occident nu există, să știți. Deci pus în valoare, peste tot căutați să îndemnați să se ducă să vadă cu ochii ceea ce nu poate să conceapă. Piatra aceea este sfântă datorită Părintelui nostru care e de față aici. Vă mulțumesc pentru tot. Poate nu întâmplător, de la geamul casei mele văd cum se înalță fiecare piatră pe mănăstirea din Sfântul Ioan Botezătorul. Da. Aș vrea să mai mulțumesc domnului Ionus Tamaș și colegului nostru Dorin Cutean pentru amenajarea expoziției, pentru susținerea în expunerea lucrărilor. Vă mulțumim! Bucurați-vă! Deci, uitați-vă cu ochii, duceți imaginea în sufletul dumneavoastră, că deasupra noastră este Sfântul Duh. Și dacă ne place, îl luăm acasă. Vă invităm să ne faceți și acasă. Altă dată era, fiecare casă avea biserică. Altă dată, mă rog, în care își puteau permite. Aveți și minunatele maici de la Râmeți, care de 30 de ani sunt acolo și mai mult, unele de 40 de ani, și au acolo o comoară extraordinară. Acestea, pe partea asta, sunt toate imagini, panouri, că nu se pot aduce din mănăstiri. Un necunoscut, să știți, în lumea creației, pentru că am semnăturile înăuntru bisericii, pe ușile din interior. Deci numele meu este acolo, dar toată lumea se duce, le vede, le apreciază, le mângâie, să știți că lemnul meu este fierbinte în continuare, așa cum și eu am sentimentele acestea și le vede aici. Dincolo sunt chiar bucăți de lemn cioplite de mine, numai lumină fac acolo. Puneți mâna pe ele și o să vedeți că are căldură. Aici sunt câteva, două cruci acolo, multe a fost prin expozițiile cu crucea, cele 100 de cruci. Uitați-vă bine la cina cea de taină, că sunt o bucățică de lemn așa, să vedeți toți apostolii la cina cea de taină se mișcă între ei și discută. Dacă vă uitați bine, o să vedeți că lemnul acela dă mișcare, se mișcă. Mulțumim, domnul direct, ale
N-a scălcat. Păi, și apostolul este să alergem, m-am gândit în case cu comandele angajați și poți să treci. I-au curat. Din